Sunteți dreptați sau stângați? Da? Aveți pești de pornite? Nu. Acum nu. Okay. În spate avem un regulament. Numai trebuie să-l citiți de cap-coadă. Dar vă explic eu pe scurt despre ce e vorba. Bun. Arma, de fapt, este o armă militară. Și o armă letală, deci muniția aferentă. Ea trebuie ținută tot timpul cu țeava înainte. N-am voie. Merge frumos să mă întorc cu arma. Dreapta, stânga, oricare dată. Bogdan, intru! Cum? Omul Polion. Da. Ok. Îți dau voie să mă întorc cu arma spre oricare șoanele. Da? Deci stau, fac cu arma de dat înainte. În cazul dumneavoastră, acum am omul în față, vedeți, am luat să pune jos. Înghiță nimic de secata. Arma trebuie tratată ca și cum ar fi încărcată. Sub orice formă. Ok? De regulă? Bun. Si. Bun, vedeți, acum am mașinul tras, n-am cartuși pe țeavă, n-am cărcător. Așa se face și prezentarea. Oriunde vă duceți pe alte poligoane, normal trebuie să existe aceleași reguli. Bun. Revenim la partea noastră. Mâna dreaptă îmbracă mânerul pistol. Vedeți? Cu degetul în prelungirea trăgaciului. Mâna stângă îmbracă mâna dreaptă. Mâna stângă îmbracă mâna dreaptă. Trebuie să existe un între cele două. Aici. O armă de două mâini. Da? Trebuie să am foarte mai grijă. Inclusiv aici am o fardă care îmi protejează mâna. N-am voie să duc nimic în spate. De ce? În timpul tragerii, manșonul, așa se numește bucata asta de oțet, pulisează. Și ce întâlnește în spate, rupe. De aceea trebuie să ne protejăm foarte bine. Vedeți aici. Acum aici nu se întâmplă nimic. Bun. Cum se face ochirea? Avem un punct roșu, mic de tare, și înălțător. Punctul roșu se unește între cele două, exact în ce este, exact, vedeți? Unde este zona neagră. Aha. Acolo. Toate trei puncte trebuie să fie aliniate în centrul țintei. Arma este foarte precisă. Și la 5 metri, și la 10, 15, 20, 25, tot așa. Contează foarte mult ochiul dumneavoastră, care o trageți mai bine. Sau mă rog, trageți. Care vedeți mai bine, stângul sau dreptul. Deci dacă l-acoperiți acum și uitați care e ochiul mai puternic. Dreptul, nu? Cam la fel. Bun, ok. În primul față o să vă bag un cartuș pe țeavă. Rugămintea mea care este? După ce trag, da? Deci după ce trag, rămân în aceeași poziție. Nu mă întorc. Pentru că arma este semi-automată, înseamnă că ne ții restul este automat. Bun? Ok. Vă rog frumos să puneți mâna pe armă. Cu degetul în prelungirea trăgaciului. Aici, da? Mâna stângă, depărtăm picioarele la nivelul umărului. Mâna stângă îmbracă mâna dreaptă. Aici, lăsați la mine mâna. Arma trebuie să țineți foarte bine mâna. Că riscați să vă vină în dinți. După aia, da? Ok. Corpul nu, îl lăsăm aici. O pegată foarte fix. Exact la nivelul nasului. Să avem aparate de ochire. Dacă închideți ochii, trebuie să vedeți cu ochiul direct punctul roșu între cele două puncte alberi, exact în zona neagră. De acolo, da? Bun. Avem aici degețelul ăsta. Închideți ușor. E o siguranță. Un trăgaș dublu, da? Ușor. Apăsând așa ușor, nu sunt nimica. Dacă apăs mai tare, clic, atunci declanșează, da? Dați-o puțin, vă rog frumos, mâna. Când băgăm ușor degețelul, vedeți? Ușor, mic. Ușor, ajungem aici. După aia. Ușor, exact. Bun, vă dau primul cartuș. Da, avem primul cartuș aici pe țeavă. Degetul prelungire. Mâna stângă îmbracă mâna dreaptă. Depărtați picioarele, vă rog. Aliniați punctele în centrul țintei, da? Deci aliniem punctele în centrul țintei, da? Băgăm ușor degețelul, ușor de tot, rămânem acolo, tragem mai în piept și
ținem 2-3 secunde. Timp în care putem să tragem. Excelent. Excelent. N-a fost greu, nu? Bun. Cum? De unde am ratat? Asta e. În centru ați lovit. Exact în centru. Vedeți aici? Prima lovitură. Exact în centru. Foarte bine. Autografele tu. Aveți și o domnișoară cu voi? Nu? Aha. Puteți? Cum? O să intru să Da, vedeți? da. Ce problemă? Om în față! Claudiu ăsta, Luci! Foarte bine. Nu vă lăsați pe spate. Așa. Bun. Ce facem acum? Luați fără muniție, da? Din poziția în care suntem, apăsăm aici. Aici, apăsați aici, aici. Iar acum. Dat că ați avut un rezultat pozitiv, o să mutăm ținta mai departe. Da. Și să vă spun că sunt persoane la distanța asta nu lovești toată ținta. Deci nu zona hașură. Deci nu lovești toată ținta. Bine, acum vă dați seama, e și stres, probabil, persoane foarte emotive, că nu fiecare zi ai ocazia să pui mâna pe o armă de foc. Prima dată. Și nu neapărat prima dată, sunt cazuri și cazuri. Acum, dumneavoastră trageți, să vă spun, clasic, relaxat. Există și latura dinamică, din mișcare. Și acolo se schimbă puțin calimera. Bun. Mutăm la 10 metri. Ok, bun. Acum o să faceți dumneavoastră plecarea. Ce înseamnă? Arma stă pe masă. Arma stă pe masă, da? Mâna dreaptă ia arma, da? Răsucește. Mâna dreaptă răsucim. Și în momentul de față avem cartuș pe țeavă, da? Bun. Mâna dreaptă. Mâna stângă ia încărcătorul. Introducem mâna pistol. Așa. Răsucim. Tragem și nu conducem. Deci tragem și dăm drumul. Tragem, hop, exact. Perfect. Acum. Îmbrăcăm la fel. Aici. Așa. Poziția. Nu vă lăsăm pe spate. Excelent. Nu vă grăbiți. Pauză. Ce înseamnă pauză? Scot degețelul. Nu, lăsăm arma în mână. Doar mai de la piept. Aici. Și vă relaxați un pic. Privirea, să nu ați în spațiu. Te uitați în altă parte. Da, prietenul. Exact. Ok. 5, 4, 2, 1. Revenim pe țintă. Poziționați-vă bine arma în palmă. Aliniați punctele. Vă grăbiți, că până acum stați foarte bine. Pauză din nou. Scoate degețelul și arma o ține la piept, da? Așa, vă relaxați.
să nu respirăm și mai revenim în tot, după. Ok? Perfect. Descărcăm, descărcăm, scoatem încărcătorul. Deci ce v-am spus, acum spre final, ați scăpat, le-a scăpat afară, acum ați fost din zona conșurată. A început să-mi tremur ochiul stâng. Vă spun că sunt, că nu facem în fiecare zi, cum să spun, nu faceți în fiecare zi treaba asta. Deci dacă era o țintă, era headshot. Bun. Asta suntem în 26. Asta e dumneavoastră. Să trec și numele. Cum e? Iorian. CH, nu? CH, da. CH, Iorian. Așa? Rareș. Andrei? Rareș, Andrei. Bun, domnul Andrei. Felicitări. Bravo. Asta vă rămâne dumneavoastră. Un cartuș? Un tub puteți să-l luați, cum să nu? Liniștit.